Bun găsit la Observator Update. Sunt Mădălina Iacob și vă aduc cele mai noi informații privind începutul anului școlar. Multe școli din țară și-au început activitatea cu pauză. În decurs de câteva ore au fost nevoite să intre în scenariul roșu din cauza unor profesori sau elevi care au fost testați pozitiv la noul coronavirus. La o școală din sectorul 2 al capitalei, un copil a fost dus ieri la școală, deși tatăl acestuia era confirmat pozitiv. Deci copilul ar fi trebuit să fie acasă în izolare. De altfel, alte 7 unități din București au înregistrat cazuri de îmbolnăvire. 4 tineri de la Liceul Militar din Alba Iulia au fost motivul pentru care alți 40 de colegi au intrat în carantină. Alți 5 profesori din Olt au fost testați pozitiv înainte să înceapă școala și nu sunt singurii. Chiar dacă festivitățile de deschidere nu au existat în acest an, până să ajungă în bănci, aglomerația de la porțile școlilor a fost de neevitat. În unele locuri, elevii și părinții au stat lipiți unii de alții. Hai să ieșim din acest loc. Da, e un început de an atipic, dar responsabilitatea trebuie să fie prima regulă respectată la școală. Masca de protecție, distanțarea de un metru și dezinfectarea sunt obligatorii pentru copii și profesori. Ei bine, de azi au început și orele propriu-zis și pentru peste 5.000 de școli înseamnă scenariul hibrid sau roșu, deci și online. Ca să fie trecut prezent la ore, elevii trebuie să se logheze pe platforma pe care susțin cursurile de fiecare dată. Și nu doar la începutul zilei, la matematică o logare, la limba română altă înregistrare și tot așa, dacă nu vor să primească absent la oră. Copiilor care stau acasă le trebuie și o cameră web, laptop, tabletă și un microfon foarte bun. Și e doar începutul, spun profesorii care s-au plâns încă de ieri de conectarea și deconectarea din sistemul hibrid. Cele peste 80.000 de tablete pe care Ministerul Educației a reușit să le achiziționeze cu greu au plecat abia ieri spre copii care au nevoie de ele foarte tare. Și va mai dura câteva zile probabil livrarea. Atât deocamdată de la Observator Update, ne revedem și ora viitoare. Urmăriți-ne la televizor ori pe observatornews.ro și pe paginile de Facebook Observator și Antena 1. Vă vom spune tot ce aveți nevoie ca întoarcerea la școală a copiilor să fie făcută în siguranță. Dacă aveți imagini sau informații care pot deveni o știre, le puteți trimite la numărul afișat pe ecran sau le puteți încărca direct în aplicația noastră Observator.